Am stat așa un pic și m-am gândit ce înseamnă să fii naționalist. N-am niciun script pregătit azi, dar pentru că toată lumea mă întreabă de unde ești prima oară când te întâlnește cineva și când vrea să comunice cu tine dintr-un punct de vedere, din perspectiva lor, pentru că nu știu cum să te abordeze altfel sau pentru că ai un accent particular, poate că vorbești în altă limbă și ești în altă locație, în altă țară și bineînțeles că lumea te întreabă în primul rând de unde ești, dar de ce e întrebarea asta? De ce se leagă în primul rând chestia asta când lumea te întreabă efectiv de unde ești? Care-i sursa, până la urmă, a întrebării de unde vine? E lipsa lor de a se putea identifica, pentru că asta le lipsește lor când te întreabă de unde ești, pentru că vor să te abordeze în felul în care înțeleg ei și să înțeleg ei pe ei înșiși, pentru că altfel nu au cum să comunice cu tine. Pentru că ei deja când te întreabă unde ești, te pun într-o cutie, în cutiuța lor, care au pregătit-o deja în mintea lor, ca să știe cum să te manipulezi practic în conversație. Pentru că lumea când conversează cu oameni pe care nu îi cunoaște sau oameni noi, încearcă să îi abordeze dintr-un fel și dintr-un mod încât să poată ei acomoda în conversație și să complacă cu ceea ce ei știu deja. Pentru că altfel nu au cum să te abordeze sau să te manipuleze în conversație. Și atunci de aia te întreabă că sursă de naționalism nu există. Nu mai există așa ceva. Nu știu dacă exista vreodată. Ce-i naționalismul? Că toți sunt așa de, cum să zici, în sinea lor și în gândul lor, că nicăieri nu-i arătat prin fapte, numai prin gândire poate și prin așa aberante expuneri. Cred unii a fi aparținând naționaliști a unei anumite zone, regiuni, că până la urmă totul e doar în hârtii, că ești român, că ești, eu știu ce altă naționalitate, german, francez, englez, italian sau ce mai fi. Și totul e în hârtii și că scrie acolo în hârtie mare și lat în ID-ul tău, în pașaport, buletin, ce mai avea, carnet de conducere, cât scrie numele și altceva ce te definește. Cultura pe care o ai, ce cultură ai? Ce cultură mai există în ziua de azi? Totul e comerț, totul e de cumpărat și de vândut. Oamenii sunt la fel de cumpărat și de vândut. Aia ai cultură? Ce cultură există? Nu mai există nicio cultură. Și altceva pe lângă toate astea îi limba, nu? Limba care ți este practic fără liber arbitru, ți-e impusă din naștere pentru că ești născut în regiunea aia și limba aia se vorbește. Și pentru că vorbești o anumită limbă, asta te face pe tine român. Păi dacă te duci după aia și locuiești în Africa, locuiești prima oară 5-10 ani în România, da?
și apoi te iau părinții, familia și te duc în Africa și locuiești acolo pentru tot restul vieții. Ești român sau ești african? Și te face limba de 5-10 ani, încă te mai face român? Dacă tot restul vieții mai trăiești încă vreo 50 de ani și vorbești limba africană pentru că înveți limba corespunzătoare din Africa, care se vorbește acolo, din regiunea respectivă. Mai ești român doar din prisma faptului că ai fost născut în România și ai vorbit 5-10 ani, care când ești copil nici măcar nu înveți prea mult dintr-o limbă în perioada asta. Ăla e naționalism? Nu mai e, frate. Și ce te mai face român pe tine? Bucata aia de pământ? Că te-ai născut acolo pe bucata aia de pământ care e denumit într-un anumit fel de un grup de oameni și nu se cheamă altfel? Nu mai e deloc. E totul scris în cărticele, în acte, ca să putem fi manipulați. Ăsta e scopul principal naționaliștilor.